Bună seara, bine v-am regăsit la un nou tutorial. În tutorialul de astăzi vă voi prezenta cea mai simplă și cea mai rapidă metodă prin care puteți obține un certificat constatator autentic emis de către ONRC. Puteți face acest tutorial, acești pași și pe telefon, cât și pe laptop, cât și pe orice device care are acces la internet. Cred că puteți să o faceți chiar și de pe Smart TV. Bun. Primul lucru pe care trebuie să îl faceți este să accesați platforma constatator.com. Bun. După ce ați accesat această platformă, totul devine foarte simplu. Ce trebuie să faceți în continuare este să vă completați cuiul în cazul în care doriți pentru societate. Iar în cazul în care doriți pentru PFA, aveți mai jos această opțiune în care în loc de cui o să completați CNP. Adică sunt exact aceiași pași, doar că în loc de cui veți completa cu CNP-ul dumneavoastră. Bun. Să presupunem că acesta este cuiul nostru, este un cui fictiv. Și că avem nevoie de un certificat constatator de bază. Apăsăm pe continuă, iar aici vom selecta la ce ne servește acest document. Și bineînțeles că vom selecta de informare. Cel mai des întâlnit este certificatul constatator de bază pentru informare. După care completăm numele nostru sau numele firmei sau cuiul firmei și așa mai departe, e-mailul pe care doriți să primiți certificatul și telefonul care este necesar în cazul în care apar probleme. Apăsăm pe această căsuță și pe acest buton. După ce am făcut treaba asta, în câteva minute, prin mail vom primi certificatul constatator. Sper că v-a fost de ajutor.